Salutare, salutare! Bă, drăguților, astăzi am plăcerea să filmez un Audi A5 din 2015, motorizarea de 2 litri motorină, de 177 de cai, 380 de Nm. Mașina are o cutie automată Multitronic și varianta Cabrio, mașina asta din spatele meu, ați văzut-o voi un pic mai devreme și în intro. O mașină drăgălașă, într-o echipare S-Line. Mașina e destul de simpatică și dotată destul de bine. Acum o să mă plimb un pic cu ea și o să vă povestesc care e părerea mea despre mașină. Ce nu v-am menționat la mașina asta, are volan pe strada greșită. Adică e o mașină care a fost luată din UK pentru că proprietarul stătea acolo și mașina are volan aici. O să fie distractiv. Bă, hai să ieșim un pic la o plimbare scurtă cu mașina, să vedem cum mi se pare. În cazul meu, prima dată când merg cu un A5 și prima dată când merg cu un A5 cu volan pe dreapta. Mamă, ce ciudat mi se pare că au toate alea pe partea cealaltă. Nu știu exact dacă asta ni se întâmplă tuturor, dar eu caut frățioare tot pe strada ailaltă. Nu știu, mi se pare peste mână. Hai să ne punem în mișcare. O să dăm o tură scurtă să vedem care e menul cu mașina. Închidem geamurile ca să nu fie balamuc, pare doar scârție, nu știu exact de ce scârție, dar scârție. Bă, nu e așa greu să mergi cu volan pe dreapta, bine, sigur, atât timp cât nu depășești nimic, dar și mi se pare decent. Acum, să revenim la mașină. 50 de km pe oră prin oraș, mi se pare foarte ok, insonorizată. Nu se aude nimic din trafic, n-aud șuierat din vânt, nu care trece pe la oglinzi. Super bine insonorizată, îmi place asta. Mă așteptam ca fiind cabrio să fie un pic mai gălăgioasă, dar se pare că nu e. Sunt plăcut surprins. Îmi place stâlpul A. Cred că v-ați obișnuit deja că mereu mă uit la stâlpul A și la mașina asta fac același lucru. Mi se pare super în regulă. Este un stâlp A îngust, are forma aia ușor triunghiulară. Distanța de la stâlp la oglindă e potrivită, te poți asigura foarte ok. Mi se pare fix ce trebuie. Fix ce trebuie. Bă, ca prin feeling legat de mașină, bă, e unul mișto. Mi se pare că mașina se simte legată. Îmi dă o senzație la condus foarte plăcută. E un loc al șoferului unde mi-a fost foarte ușor să-mi găsesc poziția la volan și în care, sincer să vă spun, bă, îmi place să stau. Mi se pare că materialele din interior sunt de bună calitate, toată partea asta de aici, de deasupra geamurilor, este moale. Tot ce e pe bord e moale, volanul are formă potrivită. Îmi place că nu are diametru așa mare și că e un volan subțirel. Îmi place că are padele și că sunt super ușor accesibile și îmi place că sunt pe volan, nu sunt pe coloana de direcție și le poți accesa foarte ușor. De asemenea, comenzile pe volan sunt super accesibile și ție foarte ușor să ajungi la ele. Nu-i deloc grea toată interacțiunea asta. Dacă vrei să dai volumul mai tare, mai încet, să selectezi ceva prin mașină, foarte simplu. Îmi place. Frânele mașinii mi se par foarte ok. E o mașină destul de grea, dacă nu mă înșel are cam o tonă 800, eventual o tonă 800 și puțin. Ceea ce, este o greutate măricică pentru un sedan de clasă mică. Da, mică. Îmi place, mi se pare că mașina oprește bine. Ce am remarcat este faptul că e foarte responsiv. Apeși pe accelerație, răspunde bine la comenzi. Frânele sunt și ele foarte responsiv. Nu are o pedală de frână nici foarte ușoară, nici foarte grea. Cum trebuie. Referitor la cutia de viteze de la mașina asta, mașina vine echipată cu Multitronic. Multitronicul ăsta este un fel de CVT, dar mai rafinat și mai pe șmecherie, cam așa. Bă, nu simți când schimbă și pentru că de fapt el nu prea schimbă. Nu știu în general cât de fiabil este, dar pot să vă spun că de mișto e mișto. Se simte ok, nu pare lentă, apreciez mult treaba asta.
care se simte plăcut. Foarte, foarte plăcută direcția și mașina se simte foarte fâșneață. Deși are 177 de cai și aș zice că nu sunt foarte mulți, dar se simte foarte vie. Adică eu când am venit să conduc mașina asta acum și să o filmez, am venit cu Mercedes-ul meu care are 204 cai și care este și 4x4, nu e tracțiune față. Bă, să știi că mi se pare mult mai fâșneața asta decât Mercedes-ul, deși din specificații Mercedes-ul e mult mai mult. În loc de 177 de cai are 204, Mercedes-ul și în loc de 380 de Nm cuplu are 500. Deci cumva e o mașină mai puternică. Ia să vedem fâșneață. Un kickdown. 79, 80. Doar se simte fâșneață, că nu e chiar așa fâșneață pe cât se simte. Adică atunci când o calci nu pleacă rachetă. Pleacă, nu te lasă în drum, dar nu te ia prin surprindere. Sigur, acum mașina este ținută pe modul standard, nu e pe sport. Mergem cu ea la relax, că nu ne grăbim nicăieri. Pare foarte bine legată. Pare o mașină foarte, foarte bine legată. Îmi place mult treaba asta. Din punct de vedere al modului în care stă pe viraje, mi se pare că mașina e foarte echilibrată, în sensul în care, uite, acum mergem cu la 100 de km/h și nu... E liniște, nu trebuie să ridicăm vocea, nu, e foarte ok. Revenind la cum stă pe viraje și cât de manevrabilă mi se pare. Bă, mașina mi se pare foarte echilibrată, în sensul în care nu o simt deloc ca pe bărcuță în curbe, dar pe de altă parte nici n-are o suspensie foarte rigidă care să mă scuture. Cumva toată plimbărica asta pe care am făcut-o acum, am făcut-o în confort. În confort, dar pe de altă parte mi-a dat senzația asta că, bă, acolo există și o urmă de dinamism și că dacă aș vrea puțin să mă joc și să merg puțin mai sportiv pe un drum virajat, mașina mă lasă să fac asta, chiar e alături de mine. Acum, uite, treaba asta, de exemplu, nu o regăsesc în Mercedes și mi-ar plăcea să o regăsesc. Acolo și când e dată pe sport, mașina tot bărcuțe. Nu e alături de tine așa. Când îi zici, bă, hai să ne grăbim, să facem un pic de sport, să fie pe distracție, zice, prietene, nu ești într-o mașină sport, ești într-un Mercedes. În asta, în schimb, dacă vrei să mergi relax și super ok. Dacă vrei să mergi sportiv, pare că e cu tine și zice, ho, e de mers sportiv, hai băiatul meu să mergem sportiv dacă e așa. Îmi place treaba asta, mi se pare foarte mișto. Foarte, foarte mișto. Acum are întrebarea mea este și varianta aia care nu e S-Line, tot așa mișto se conduce? Sau doar varianta asta S-Line? Acum, dacă sunt între voi oameni care au Audi A5 normal, cabrio, necabrio, de care o ți avea, ați putea să-mi spuneți că sunt deosebit de curios. Adică senzația pe care mi-o dă mașina asta e una foarte, foarte plăcută din toate punctele de vedere. Suspensie, handling, insonorizare, se pare foarte, foarte mișto. Foarte mult îmi place. Frâna de parcare electrică, hub, toate alea. Bă, v-am zis că mașina vine destul de bine dotată. Ea vine cu climă pe 2 zone, cu frână de parcare electrică, vine cu cruise control, vine cu navi, senzor de parcare față-spate, cutie automată, interior din piele, S-Line. E o mașină foarte, foarte drăgălașă din punct de vedere al dotărilor. Îmi place treaba asta. Chiar îmi place. Mașina care se simte
bă, se simte cum trebuie. Ia hai să o decapotăm, că sunt fier de curios cum merge decapotarea. Bă, hai că ne-am plimbat și cu mașina, drăgălașă mașinuța. Neașteptat de drăgălașă. Și ca insonorizare, și ca handling, mi-a plăcut mult. Foarte frumos. Dacă mai aveți A5-uri, hai să le scoatem la plimbare. Drăguților, hai că am revenit în mașinuța noastră, cea de toate zilele. Și ne întoarcem înapoi la treaba noastră. Bă, după plimbărica asta cu A5-ul de mai devreme, să știi că am rămas plăcut impresionat. Mașina mi s-a părut chiar drăguță. Din toate punctele de vedere, handling, putere, cum se simte suspensia, cam toate aspectele astea ce țin de utilizarea normală a mașinii, păi mie mi-au plăcut foarte mult. Acum, pentru cine cred eu că e potrivită mașina? Depinde. Dacă e un A5 în 4 uși pe care nu l-am condus, dar care presupun că e cumva similar cu ăsta, cred că s-ar preta foarte bine și unei familii. Dacă e un A5 coupe sau chiar și cabrio, pentru o familie cu un copil nu cred că e cea mai fericită mașină. Portbagajul ăla de la cabrio e ca și cum n-ar fi. Poți să bagi în el o punguță cu 2 roșii și 2 fructe și pa, la revedere. Altceva nu mai poți să mai bagi în el, că s-a terminat. Dacă mi-aș cumpăra-o, bă, da, mi-aș cumpăra-o. Dacă mi-aș lua cabrio, bă, nu știu dacă mi-aș lua cabrio, dar mi-aș lua A5. Voi v-ați cumpăra-o? Scrieți-mi opiniile voastre mai jos în comentarii și dacă sunteți drăguți și scumpi, dați-mi un like, un share și un subscribe. Mă ajută mult ca să ajungă videourile astea la cât mai multe persoane. Până atunci, toate cele bune, v-am pupat și să ne auzim cu bine. Ciao!